Așadar, astăzi o să facem cel mai șmecher challenge din toată planeta asta. Ok, glumesc. Astăzi o să facem un challenge foarte interesant cu arome de la Măgura. Așa că responsabilul pentru acest video este acesta. Așa că dacă vrei să fii și tu responsabil pentru aceste videoclipuri, lasă-te rog frumos un comentariu în secțiunea de comentarii sau pe pagina de Instagram @vihriscustyle, pe care o găsiți tot în descriere. Așa că fii responsabil pentru următorul video, pentru că tu ești cel mai tare și tu decizi ce videoclipuri să facem și să ne distrăm și să facem cele mai multe nebunii. Și nu știu de ce fac chestia asta. Așa că hai să dăm drumul la arome și să vă prezint prima și prima oară partea voastră cea mai preferată și cea mai frumoasă și cea mai extraordinară cu aromele. Măgura de lapte, măgura de căpșuni, măgura de cacao, măgura cu alune și măgura cu rom. Perfect, acestea sunt aromele. Așa că avem 5 arome, nu cred că pot să le pun să stea în picioare aici, nici să stea una peste alta. Așa că o să trebuiască să le lăsăm aici pe jos, pentru că nu prea îmi place. Era mai fain dacă stăteau așa cumva în cadru aici. Aia se vede. Așa că o să facem una 100% lei. Ia te rog pe cine vrei, ia să vedem. Una 100% lei, ia te rog pe cine vrei. Din grămadă cu purcei, alu Moș Andrei. Dacă n-ai pe cine, ia-mă și pe mine. Am uitat cum era. Așa că o să alegem pe asta, măgura cu alune, prima oară și prima oară, măi băieți. Până la urmă vreau să vă zic că toate aceste clipuri, bineînțeles că știu că toată lumea a mâncat măgura, măgura este prăjitura copilării mele. Perfect, măgura cu alune, te rog frumos, blat pufos. Opa, dar avem și blat pufos și nepufos, ia să vedem. Te rog frumos, mamă, ce miros de alune puternic are, serios acum, la modul cel mai serios, dar chiar are un miros foarte puternic, stați că am uitat să exagerăm. Mamă, ce miros puternic are, nu pot să... Ups, stai mă, a dispărut măgura. Te rog, deschide-te. Sam, deschide-te. Ia uitați-o, cât de bine arată, cât de bine poate să arate. Mirosul acela de alune, de pătrunde, așa în organism. Oh, mamă, de dulce, acum nu exagerez. Îmi plac alunele, dar e foarte, foarte dulce. O să ajung și la ultima măgura, care mie mi este preferată, însă asta cu alune, așa, însă este foarte bună, tot o să-i dau nota 10, pentru că este foarte, foarte dulce. O să mă leg și pe deget, așa că nota 10 pentru măgura de alune. Și următoarea este... Ia, de data asta vreau să le aleg. Măgura de lapte, cea mai simplă și cea mai frumoasă și cea mai pufoasă. Aici văd că scrie tot blat pufos. Să vedem cât de pufos e. Acea senzație în care rupi acest plastic de pe o măgura te face extraordinar de puternic. Hai să vedem. Ok, te rog nu mă lăsa la greu. Te rog nu mă face de... ia uitați. Parcă e mai neagră asta. Ce fel mă transformă așa. Ia. Asta nu e așa dulce, dar am impresia că îmi place mai mult, pentru că pe asta nu este așa sățioasă și îmi vine din ce în ce mai mult să mănânc, din ce în ce mai mult să bag în mine. Și serios, chiar îmi place mult mai mult, așa că o să-i dau nota 11 pentru asta, pentru că este cu lăptic. Lăptic de la mama natură, de la văcuță, pe care ne creștem. Așa că următoarea este... de căpșuni. Următoarea de căpșuni. Vedeți cum... Ce extraordinar! Nici nu mai ai cuvinte, ce să mai spui? Lua astfel de măgura. Vă dați seama că eu exagerez acum, deci credeți-mă. În cazul în care nu aș exagera, aș spune... interesant ambalaj, interesant, da, hai să-l deschidem. Cu aceasta de căpșuni o să vreau să nu exagerăm, o să fim așa normal, să vedeți cum preferați să fim mai energici sau să fim ceva de genul. Asta o deschidem, e ok, îmi place, da, îmi place, e ok, nu, e pufoasă, e ok, hai să o gustăm. Are gust de căpșuni, wow. E bună. Îmi dau nota 10. Perfect! Ok, eu nu prea pot să fiu prea plictisitor, pentru că nu pot, am energie prea multă, măi băieți, măi! Nu știu de ce am făcut chestia asta, dar hai să trecem la partea noastră extraordinară din emisiune, care se numește Știați Că...
Perfect, ne punem ochelarii noștri extraordinari în care o să vă citim acum curiozități despre prăjitura măgura. Acestea sunt cu ochelarii mei de om deștept. Fiți atenți! Prima informație este că acest produs conține 25 de ingrediente, dintre care 16 ingrediente sunt considerate sigure, adică nu mor de la ele, iar 9 ingrediente prezintă risc mediu de daună. Adică poți să mori. Acest produs conține alcool etilic rafinat, ingredient cu risc mediu de daună, care este un alcool obținut prin fermentarea fructelor, cerealelor, etc., folosit la prepararea băuturilor alcoolice în medicină și tehnică. Este foarte interesant. Această măgura te ajută să te îmbeți. Ceva de genul. Ok, și ultima informație este puțin cam mai grea așa de citit, așa că fiți atenți și pregătiți-vă urechile foarte bine. Acest produs conține E450 sau difosfați, ingrediente cu risc mediu de daună care au funcțiile de regulatori, aciditate, emulsifieri, anți, umectanți, agenți de creștere, stabilizatori și agenți de îngroșare. Se recomandă un consum zilnic de până la 70 mg de pe kilogram corp pentru toți fosfații. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului cu iza farmacistului. Oh yeah! Ok, cam atâta a fost cu acest profesor în care v-am zis câteva chestii interesante despre măgura, așa că hai să trecem la partea interesantă. Așa că a mai rămas măgura de cacao și măgura de rom. Aveți 3 secunde la dispoziție să dați un mare like dacă credeți că rom este prăjitura mea preferată. 1, 2, 3. Dacă ai dat like, înseamnă că ai ghicit, așa că o să o degustăm la sfârșit, pentru că vreau neapărat să o savurez pe aceea. Așa că acum o să o degustăm pe cea cu cacao. Bineînțeles, se rupe foarte interesant. Wow! Interesant. Acum nu exagerez, dar simt un gust de cafea în gură, foarte, foarte puternic. Deci exact ca cacao, pardon, de cafea vreau să zic, pentru că e ca și când aș bea dimineața o cafea, eu nu prea beau cafea, eu pur și simplu beau câteodată o cafea, numai pentru gust, pentru că îmi place gustul. Așa că o să-i dau nota un 9, cam așa, pentru că e ok, dar îi dau 9. Așa că ultima, dar nu cea din urmă, este rom, măgura cu rom. Aceasta a fost prăjitura mea preferată de fiecare dată. Îmi cumpăram numai din acestea cu rom, pentru că romul ăla îi dă o savoare mult mai interesantă. Bineînțeles că și copiii pot să mănânce, însă am citit parcă undeva că poate afecta dacă conduci. Gen, știți cum sunt și bucățelele acelea, pralinele alea de ciocolată, în care dacă iei una și are rom în ea, dacă ești șofer, îți găsește alcool în sânge, deci aveți grijă cu chestiile astea. Până și mirosul îmi place și mai mult, așa că bun apetit și hai noroc și sănătate! Sper să nu mă îmbăt după ce mănânc toate astea. La faza e că nu prea mai pot să mănânc, că mă doare burta, credeți-mă. E foarte bună! O să dau nota 10 direct. Îți lasă un gust în gură apoi de rom. Îți dă și o energie în tine. Îți dă tot ceea ce vrei în viață. Îți dă pur și simplu o stare de bine, așa că dă un mare like pentru acest challenge. Dacă v-a plăcut acest challenge, dați încă o dată un mare like și distribuiți acest video mai departe, pentru că vă place foarte mult. Așa că dacă mai vreți astfel de episoade, lasă un comentariu cu o idee, o sugestie pe care o ai tu pentru un video clip ce va urma. Așa că vreau să vă zic că eu sunt și voi sunteți și mai tari, pentru că sunteți cei mai extrem și vreau neapărat să luați orice videoclip de pe acest canal și să le distribuiți mai departe, să ajungem cât mai repede la suma de 100.000 de dansatori delicioși pe acest canal. Canarul face. Așa că vreau pe acest canal, nu pe canal. Așa că vreau să vă zic că voi sunteți cei mai tari dansatori delicioși și noi ne vedem data viitoare cu multă pace și iubire. Salutare!